Bună ziua, dragii mei, și mulțumesc că mă urmăriți canalul. Cu ocazia asta vă spun, abonați-vă în continuare, pentru că în fiecare video venim cu câte ceva nou. Astăzi a sosit momentul să vă arăt ceva nou. Este un pistol cu aer cald de la Bosch, este profesional, modelul este GHG 23-66. Cred că este o versiune un pic mai veche, acum cred că au inventat altceva, dar l-am prins la un preț bun, să spunem undeva până în 950 de lei, a fost o reducere. Pistoale de genul acesta găsiți și mai ieftine, dar nu garantez că fac același lucru ca și ce face acest Bosch. Eu l-am mai avut într-o firmă unde am lucrat și de aceea am optat pentru a-l cumpăra, tocmai pentru că știu ceea ce poate să facă. Astfel, este o versiune de 2300 de W, este cu reglaj de temperatură între 50 și 650 de grade Celsius, cu debit de aer reglabil între 150 și 500 de litri pe minut și are mai multe trepte pe care o să le vedem din cum arată și prezentare. De asemenea, ar trebui să conțină ceea ce arată aici, mai multe diuze de dirijare a aerului și, din ce văd, se mai dă și ceva tuburi termocontractibile. Pentru că acest pistol este folosit exact pentru aceste lucruri, se pot folosi la mai multe lucruri acest pistol. De exemplu, dacă aveți de manșonat cabluri, tocmai pentru acestea sunt tuburile termocontractibile. Sau, ca și în cazul meu pe care o să fac test, că de aceea l-am și luat, este pentru că noi vrem să dăm jos vopseaua în multe straturi de pe o ramă de geam, mai multe rame. Dar astăzi vom face un test doar pe o ramă, să vedem dacă într-adevăr va face ceea ce ne spune. Prezentarea lui este una ok, frumoasă, într-o cutie de plastic, marca Bosch ca de obicei. Să vedem ce avem înăuntru. Ok. Avem manualul de informații care dumneavoastră o să-l citiți cu siguranță. Avem evident scula, da? Am așa arată. Nu cred că e nicio noutate, asta o vedeți inclusiv pe internet. Aici se vede că el spune că este made in Germany. Să-l credem oare? Sau este made pe unde o fi și au pus Axibuild? Nu știu. Ok, o diuză lată. Ce mai avem? O diuză, asta e foarte bună pentru ce o să facem noi acum. Este exact ce avem nevoie. O diuză pentru manșonări de cabluri, la fel cum v-am spus, este făcută ca să pot să vină aerul dirijat, să vină circular. O diuză care concentrează aerul în formă rotundă și încă una care încă nu știm exact ce face, dar de aceea este manualul. Cum am spus, văd că au dat niște tuburi termocontractibile și cam asta ar fi ceea ce există în acest pachet. Nu știu ce există în alte pachete, eu ce am cumpărat modelul acesta, cam asta este. Bun, deocamdată o să punem înapoi aceste diuze, tot. Mai puțin asta care m-ar interesa, poate chiar și asta, vedem. Așa, punem deoparte cutia. Acum trebuie să vedem cam despre ce-i vorba aici. Păi ce avem aici? Avem un buton pe care scrie 0, adică aparatul este oprit. Avem un buton care arată doar ventilator. De ce arată doar ventilator? Pentru că în momentul când dumneavoastră o să lucrați cu acest pistol, el se va încălzi foarte tare și în momentul când vreți să-l opriți, vom pune pe funcția asta de ventilator, iar el va răci acest vârf până la o temperatură cât să putem pune mâna pe el, undeva la 50 de grade, probabil că este ok. Următoarea este treapta, prima treaptă, în care începe să încălzească. Și cam atât, altceva nu mai are, da? Deci 3 trepte, oprit, ventilator și încălzirea. Din butonul acesta de aici, vedeți că este cu plus și minus, putem să reglăm două lucruri.
1. Reglăm temperatura care va încălzi acest pistol, iar în momentul în care dumneavoastră apăsați acest buton de aici, se va schimba și putem să reglăm viteza aerului. Cum am spus, este reglabilă de la 150 la 500. Mai are un buton care scrie P pe el, deoarece puteți să setați anumite programe. Adică dacă dumneavoastră sunteți ok cu un anumit program, faceți numai asta, ați setat acel program, ați apăsat pe el, ați lucrat. Vine altcineva după dumneavoastră, vrea să, eu știu, să spunem că vrea să manșoneze cabluri. Lucrează cu același pistol și atunci apasă iarăși pe până găsește programul care e pentru manșonare cabluri. Ok, păi să aducem un prelungitor aici și să vedem ce vom face mai departe. Am adus prelungitorul, să vedem acum cum arată în funcțiune, da? Vine cu un cablu, văd că generos. Ia să vedem, ca la sculele profesionale, 1 metru, 2 metri jumate aproape, nu-i rău. 2 metri jumate e un lucru bun. Ok, să vedem dacă avem și curent. Cum spuneam, da? Treapta 0, nu se întâmplă nimic. Dăm pe 1, deja el pornește, aici ne arată 50 de grade. În momentul în care vrem să setăm mai mult sau mai puțin, de aici, da? Ia să-i dăm de aici, aici arată semnul de ventilator. Îi dăm pe el, da? Se vede cum urcă. Aceasta este turația maximă, 50 de grade, le și simplu la mână. Și în momentul în care vreți să treceți pe temperatură, evident că nu aveți altceva de făcut decât să îi dați drumul la acest buton în sus. Acum la mine întâmplător este trecut la 650 de grade. Vedeți deja cât de repede urcă temperatura. Foarte repede, deci este unul dintre pistoalele care chiar funcționează foarte bine, alții spun suflantă. Acum dacă el este chiar pe viteză maximă, mai greu ca și aer, debit de aer, mai greu o să ajungă la temperatura dorită. Apăsăm o dată aici. Așa, cam cu această viteză vom lucra noi pentru a încerca să dăm jos vopseaua. Noi suntem și în aer liber acum. Un pic mai greu ajunge la 650, dar cu siguranță ajunge. Noi nu o să lucrăm la temperatura aceasta, o să începem undeva de la 450-500 de grade. Cam pe acolo ar trebui să se vadă cum face bule acea vopsea. Bun, cam asta ar fi. Uite, îi dăm programul 1, programul 2, vedeți că aici se schimbă sus programele. Deja le are presetate. Uite, programul 4 ar fi perfect. La 450 de grade ar fi extraordinar de bun pentru da jos vopseaua de pe geam. Da, după cum spuneam, vreți să îl opriți, pur și simplu apăsați în jos. Aici ajunge deja, vedeți cum scade temperatura. În momentul când ajunge la 50 de grade, putem să-l oprim, dar vă recomand încă să nu atingeți diuza principală. Bun, cam asta ar fi momentan. Să vedem acum cu ce diuză să lucrăm. Ar fi de lucrat cu varianta asta sau cu varianta asta. O să încercăm cu amândouă să vedem care o să facă o treabă mai bună. Astfel, o să oprim. Îi montăm diuza. Ok, văd că e destul de fixă. Are aici o denivelare care o și ține fixă. Și să ne aducem cu ce vrem să lucrăm astăzi. O să lucrăm cu o spatulă. Și candidatul pentru astăzi este acest geam, după cum vedeți,
are foarte multă vopsea pe el. Cu șpaclu dăm degeaba, astfel că o să pornim achiziția cea nouă, îi dăm pe încălzire, da? Deja programul 4 este setat, după cum v-am spus, și temperatura urcă. Haideți să vedem ce face. Da? Îl vom ține la o distanță de, eu știu, 8 cm și așteptăm să vedem dacă reușește. A ajuns deja la 530-540 de grade. Da, uitați-vă cum se umflă vopseaua, sper că se vede. Da? Și acum ar trebui să o răzuim. O să folosiți, bineînțeles, tot ce trebuie. Eu am deja ochelari de protecție, deci nu pot să vă spun că mai folosiți ochelari de protecție, mănuși. Uite că geamul ăsta o ia la plimbare. Așa. Ia uite ce frumos se curăță. Și gândiți-vă că aici sunt straturi și straturi totuși de vopsea. Nu știu de câte ori. Spatula asta nu este tocmai ce trebuie pentru că e prea maleabilă. Atenție când lucrați cu așa ceva, deoarece sticla poate să crape. Da? Ia uite ce frumos. Putem să încercăm să-i mai creștem un pic temperatura, având în vedere că, uite, un 580 de grade. Prima dată încălzim, când vedem că s-a bulbucat, cum s-ar spune, vopseaua, adică se umflă, atunci se poate lua cu șpaclu jos. Noi facem lucrul ăsta în aer liber. Dacă faceți într-un spațiu închis, vă recomand să purtați și o mască pe figură pentru a evita contactul cu vopselele, care știți că sunt dăunătoare. Mie îmi place cum funcționează. După ce o să luăm stratul acesta de vopsea, o să trebuiască să dăm cu un șmirgul ca să-l aducem la culoarea lemnului și ulterior o să vină vopsit. Ia să vedem și aici. Acum dumneavoastră folosiți ce diuze vreți. Eu am încercat cu asta, o să încercăm și cu cealaltă. Vopseaua este foarte groasă. Sunt multe straturi, de aceea și merge greu. Așa, ia uite ce frumos funcționează. Bun, haideți să îl punem pe funcția de răcire și să schimbăm diuza. Da, se poate pune și în poziția asta, nu vă puneți cu fața înspre el. Diuza asta este destul de largă, s-ar putea să nu concentreze perfect, dar aceasta este mai îngustă și atunci se și vede diferența între ele, s-ar putea să concentreze mult mai bine jetul de aer. Hai să vedem la 120 mai are. Să nu facem prostii că ne ardem, cum s-ar spune. 100 de grade. Oricum este o metodă de a da jos vopseaua foarte rapidă față de șmirgăl sau mai știu eu ce altceva. Mai există varianta chimică, dar prin darea pe suprafață aplicat cu o pensulă
dar durează mai mult, așa cred eu, nu știu, vom vedea. Asta este cea mai bună variantă, să dați jos o vopsea în multistrat, da? După aceea se poate încerca și cu varianta aceea chimică. 70. Ia să vedem, încă arde. Mai trebuie să-l lăsăm puțin. Acum este și cald afară, azi au fost vreo 37 de grade. Deci vă dați seama că Ia să încercăm să-i mărim ventilația un pic și cu siguranță se va răci mai repede. 60 de grade. Bun, l-am oprit. Încercăm să-l dăm jos cu grijă. Încă arde un pic, ar trebui să-l mai las la răcit, dar nu am răbdare. Astfel vom pune următoarea diuză. Ok, la fel, stă foarte bine. Și vom repeta operațiunea. Îl pornim. Punem programul 4, 550 de grade. El începe să urce, da? Hai să vedem cum facem ca să îl testăm și cu această. Uite, aici pe partea asta testăm cu această diuză. 470, 490, 500. Hai să începem să vedem. 530, 540. Ia uite, asta parcă merge chiar mai bine. Să nu încercați lucrul ăsta cu 650 de grade, că s-ar putea să ardeți lemnul. Îl plimbați pistolul așa ușor, da? Se și vede cum s-a bulbucat. Nu-mi stă geamul prea bine, dar nu contează. Aici se pare că nu a fost chiar așa gros, interesant, a fost dat în straturi. În partea aceea a fost mai gros, aici mai subțire. Aici merge direct cu șmirgulul, fără probleme. Da? Ia uite aici. Unde vedeți că-i dunga asta deja e stratul lemnului, ăla va trebui luat cu șmirgulul. Aici este un cui. Da? Aici va fi mai dificil, este balamaua, dar cu răbdare, cu grijă mare, să nu vă ardeți, cum s-ar spune. Cu siguranță funcționează bine și foarte repede. Bun, acum hai să vedem ce aici poate. Aici e chiar o denivelare, nu știu ce s-a întâmplat aici. Nu-mi dau seama ce e aici, dar... Ba, nu, e vopsea. Vopsea, hai, uite ce stradă vopsea aici. O vopsea cât... Ia uite. Deci a fost vopsit când cum. Hai să vedem și pe partea altă ce mai găsim pe aici. Aici. Asta nici nu mai trebuie să folosești spacul direct pe el. Totuși văd că 550 de grade ar fi cam puțin, eu zic un 580.
Uite ce frumos iasă. Da, asta e ca lumea de tot vopsit aici. Ori făcut o treabă bună. Trebuie fixat bine geamul ăsta pentru că pleacă la plimbare. Ia uite. Cu pistolul înaintea șpatulei, șpatula trebuie să fie un pic mai solidă. Ia să vedem. Da. Ia uite ce frumos arată acum. Mai un șmirgul și este ca nou, pregătit pentru... Ia să văd și aici, de exemplu, un loc mai dificil. Da, trebuie să fixați bine geamul ca să nu plece la plimbare cum îmi pleacă mie, dar de funcționat funcționează, deci ori vă ajută cineva să faceți operațiunea, ori cam asta este. Deci o sculă bună, profesională, eu l-am pus deja pe răcire, eu vi-l recomand, sigur găsiți și Parkside, poate că într-o bună zi o să fac o comparație între Parkside și Bosch-ul acesta sau altceva, nu știu, aștept colaborări din partea celor care vor să testăm, mi-aduce cula, mi-aduce unealta și facem teste și tot felul de videouri. Deocamdată vă mulțumesc că îmi urmăriți canalul și nu uitați like, clopoțel, subscribe, abonare pe românește, cum vreți dumneavoastră, numai să urmăriți videourile și să fim sănătoși și ne întâlnim în următorul video. Mulțumesc frumos! La revedere!